puteau să-și facă și ei apartamentul aici, ce puteau? Mi-am văzut să ia și ei, să sugrătească, să se renoveze. Avea bunica bolnavă și o să vine să-și vadă bunica, după aceea să întoarcă la muncă. S-a întâmplat tragedie. Tragedia de pe autostrada din Ungaria a lăsat 14 familii îmboliate. Șoferul tirului care a provocat accidentul a primit mandat de arestare pentru 29 de zile. Un incendiu puternic a izbucnit între județele Vâlcea și Sibiu. Focul a mistuit peste 60 de hectare de pădure. Mai mult de 100 de pompieri au muncit ore în șir pentru a stinge flăcările. Focul a izbucnit la peste 1700 de metri înălțime, în zona munților Șurea-Nulocului. Peste 200 de pompieri și voluntari au încercat toată noaptea să stingă flăcările. Este vorba de două locuri, să spun așa, două focare, două incendii de pădure. Primul care a fost anunțat ieri, deci a plecat de la 15 hectare, s-a extins până în prezent, avem undeva aproximativ 50 de hectare, 45-50 de hectare, la vârful Tâmpa, zona Tâmpa, Siroțului. Aici, pădure în tânără, deci în zona alpină, o parte, și a intrat în pădure de conifere. Propagarea incendiului se realizează pornit pe sub rădăcinile copacilor ale fondului forestier, dar și pe sub masa de vegetație uscată. Al doilea focar de incendiu a pornit în zona